Uite să-ți arăt o comandă, da? Avem aici comanda doamnei Simona Andreea. Hai cu mine. Totul începe aici, la departamentul de croit. Colegele noastre fac după șablon tot costumașul, după care în faza aceasta, da, pleacă mai departe către croitorie. Avem persoane dedicate, fiecare face câte un element. Colega noastră se ocupă de cămăși, colega care face doar sacourile, de pantalon se ocupă colega noastră Irina și astfel ea naște de costumașul Petit Cochet. Și avem gata această comandă, hai să-ți o arăt. Așa cum a dorit clienta, costumașul nostru Luca a dorit botoșei personalizați cu numele și data evenimentului, pe manșetă numele. Setul este compus din această salopetă moale, cămășuța noastră, broderia este opțională sau puteți să vă alegeți orice alt personaj. Cămașa are deschidere totală pe spate pentru o ușoară îmbrăcare. Sacoul este dublat cu bumbac la interior pentru confortul maxim al micuțului și avem gata comanda pe care urmează să o împachetăm.